La 3 zile după ce a devastat statul filipinez, taifunul a ajuns la granița cu Republica Chineză. Puterea furtunii a scăzut în intensitate, însă nu destul pentru ca autoritățile să stea liniștite. Mii de copaci și stâlpi de electricitate au fost puși la pământ. Potrivit presei vietnameze, 11 persoane au decedat în timpul pregătirilor pentru înfruntarea furtunii. Meteorologii au prognozat ploi torențiale timp de 24 de ore pentru sudul Chinei. Deși pericolul de inundații este real, autoritățile susțin că ce a fost mai greu a trecut, iar furtuna tropicală Haiyan și-a atins apogeul în Filipine. Tot ce urmează acum are un trend descendent al intensității. Taifunul de categorie 5 este unul dintre cele mai puternice înregistrate vreodată. Un record sumbru este dat și de numărul victimelor și al dezastrelor provocate.